uneori unii dintre noi trec de la o stare de bună dispoziție la o stare de proastă dispoziție. De cele mai multe ori e vorba de o anumită stare din anumite motive, dar poate fi vorba și de o afecțiune ce se numește bipolaritate. O afecțiune ce se aseamănă sau are caracterizări asemănătoare cu schizofrenia, dar mai multe despre aceste afecțiuni, despre cum pot fi investigate, despre cum ne dăm seama că o persoană suferă de aceste afecțiuni, discutăm cu invitata mea de astăzi, doamna doctor Raluca Prepeliță, medic primar psihiatru în cadrul Institutului de Psihiatrie Socola din Iași. Bună dimineața, doamna doctor, și bine ați revenit la noi. Bună dimineața, Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Doamna doctor, ne-am propus să discutăm astăzi un subiect puțin delicat, să spunem așa, legat de o afecțiune poate nu tocmai ușor de identificat, nu tocmai ușor de descoperit, de simțit, da? De oamenii simpli, ci de către specialiști, și anume despre bipolaritate. Ce reprezintă? Care este definiția acestei afecțiuni, doamna doctor? Tulburarea afectivă bipolară este o afecțiune a dispoziției. Sunt mai multe tipuri de bipolaritate. Tulburarea bipolară de tip 1, de tip 2, ciclotimia, cu ciclare rapidă și cea mixtă sau alte tulburări afective bipolare induse de anumite substanțe sau medicamente. Deci se poate ca episodul maniacal și sau depresiv din cadrul alternanței simptomatologiei tulburării afective bipolare să fie induse de substanțe externe, inclusiv unele medicamente din anumite boli. În același timp, și excesul de antidepresive poate duce la un episod maniacal indus medicamentos. Dar să vorbim mai bine despre tulburarea afectivă bipolară, care într-adevăr ea face parte din categoria afecțiunilor dispoziționale, ce afectează dispoziția pacientului, cunoscută în trecut ca și boala maniaco-depresivă. Și vorbim mai mult despre tipul 1 și tipul 2 de tulburare afectivă bipolară, pentru că ele se întâlnesc mai des printre pacienții diagnosticați și pentru că ele reprezintă un princeps în diagnosticare datorită evoluției cronice și a decompensărilor care pot apare în timpul evoluțiilor, chiar sub tratament medicamentos și sau psihoterapeutic. Deci nu este o afecțiune tocmai ușor de gestionat, să înțelegem. Este ușor de gestionat dacă avem un pacient compliant la tratament, dacă acceptă medicația și specialiștii în sănătate mentală formează o echipă terapeutică. Pentru că mulți dintre pacienți refuză medicația pe diverse motive, că sunt în stare bună, că au efecte adverse, că vor să facă copii, că vor să aibă o viață normală, chiar așa se exprimă, oricât le-am explicat noi faptul că viața normală poate fi sub compensarea unei tulburări psihiatrice cronice. Ar trebui să considerăm orice boală psihică cronică ca orice fel de boală cronică, exact. Hipertensiune, diabet, astm bronșic, insuficiență cardiacă. Doar că stigma există. În continuare, da. Pacienții nu doresc a socializa și a discuta despre problemele pe care le au pe parte psihiatrică, chiar dacă merg doar la psiholog sau psihoterapeut. Și atunci, de multe ori, echipa terapeutică, în comunicarea cu pacientul, apare această rezistență la fi deschis. Exact. Inclusiv, da, trebuie să recunoaștem că pe parte profesională pacientul are anumite probleme, stigmatizare, mulți angajatori refuză, da? Trebuie să fim sinceri, astfel de persoane cu astfel de afecțiuni. Aici mai trebuie lucrat. Spuneți-ne, doamna doctor, vă rugăm, de unde apare, cum se instalează această afecțiune?
bipolaritatea? Ultimele studii arată și confirmă faptul că baza genetică este acolo și că anumite gene existente în ADN-ul fiecărui individ, pe anumiți factori externi, stresori, pe factori psihologici, pe, nu știu, sarcină sau alte boli, pot evidenția boala. Cum apare, poate fi vorba de un episod depresiv, per prima, sau poate fi vorba de un episod maniacal cu simptome psihotice sau nu. De ce? Pentru că tulburarea afectivă bipolară, așa cum am zis, fie că este tip 1, fie că este tip 2, reprezintă o alternanță a episoadelor de bună dispoziție cu episoade de proastă dispoziție. Ce înseamnă asta? Înseamnă alternanța episoadelor depresive cu episoade maniacale sau hipomaniacale sau chiar episoade mixte în care cele două se întreprătund în evoluția episodului. Din această cauză, clasificarea este tip 1 și tip 2. Debutul la tip 1 o are episodul depresiv, deci cel puțin un episod depresiv și un episod maniacal în evoluție. În tulburarea de tip 2, episodul hipomaniacal persistă cu episoade depresive. Ce înseamnă manie, ce înseamnă hipomanie? Vă rugăm explicații. Mania este o stare euforică, de bună dispoziție, de exaltare, totul este colorat, somn diminuat ca și durată, dar pacientul nu este obosit, se implică în tot felul de cumpărături inutile, vorbește mult, este logoreic, poate merge până la idei delirante de grandoare, în care ni se povestește că are o relație deosebită cu divinitatea, cu Fecioara Maria sau cu un om politic sau un VIP. Pot apare și halucinațiile auditive și sau vizuale. Este o stare în care imaginați-vă o pictură foarte colorată. Sunt și pictori care au suferit tulburare afectivă bipolară, cum este Van Gogh. Amintiți-vă unele dintre tablourile lor. Asta înseamnă mania. Pacientul poate fi și agitat, și agresiv, iritabil, irascibil, o nervozitate extremă. Hipomania înseamnă o manie, dar la jumătate, să zicem. Este ca un început de a intra într-un episod maniacal. Este mai bine dispus, râde, trece de la o idee la alta, dar nu la același nivel ca și mania, care este o combinație de culori vii, neobișnuite. Galben cu portocaliu, cu verde, cu albastru, cu roșu, toate da. cu o strălucire intensă. Cam așa este episodul maniacal. Frumos de altfel. Da. Episodul depresiv, în schimb, este ca cu gri, cu maro, cu culori de pământului, nu? Da. Cu tot ce înseamnă proastă dispoziție, somn prelungit sau insomnie, lipsa interesului și a plăcerii pentru activitățile care anterior instalării episodului pacientului îi făcea plăcere să le facă, autoizolare, neîngrijire, dacă anterior era un individ care se îngrijea pe propria persoană, stimă de sine scăzută, sentimente de devalorizare și de vinovăție asupra a ceea ce se întâmplă în jurul lui și cu el, griji nemărginite, expectanțe negative asupra viitorului și chiar ideație suicidară, cu sau fără plan, cu sau fără tentativă. La tulburarea afectivă bipolară de tip 1, procentul este 50-50 femei versus bărbați. Tulburarea afectivă tip 2, bipolară tip 2, mai mult femeile decât bărbații, dar sunt tulburări afective bipolare diagnosticate și la adolescenți și mai este categoria peste 50 de ani, când pacientul sau pacienta până în acel moment a avut doar episoade depresive și a fost o recurență a tulburării afective depresive majore, iar după 50 de ani a inițiat un episod maniacal, cu sau fără simptome psihotice.